Bună dimineața, Fox. Foxy, trebuie să vorbim. Mangle, te super dacă îl răpesc 5 minute? În regulă, vă puteți duce să vorbiți. Bine, Freddy, ce este? Foxy, Bon a fost răpit. Am uitat pe camere și am văzut cine l-a luat. Îmi pare rău. Am nevoie de tine să-l aducem înapoi acasă. Știi că vom muri, nu-i așa? Da, Bine, atunci să-l aducem acasă. în sfârșit, după atâția ani, ne vom putea răzbuna, ne vom lua sufletele și ne vom chinui o eternitate. Dacă dai greș din nou, asta înțelegi că pentru realitățile la îndoială, încă o dată și te voi distruge. Ai înțeles? Da. Stai liniștit! Mâine îți vom lua sufletul, iar eu mă voi răstuna pe părinții tăi și pe toți ceilalți. Sper că nu ai uitat înțelegerea cum vei găsi frații la viață pe cine vei ajuta. Stai liniștit! Acesta e ultimul lucru pe care îl voi uita. Cica, te rog, iartă-mă. Bon a dispărut numai din cauza mea. Nu este vina ta, Bonnie, însă sper ca măcar Bon să fie în siguranță acolo unde este. Putem vorbi puțin? Da. M-am uitat pe camerele de supraveghere și am văzut că Fredbear l-a răpit pe Bon. Vreau să te ajut să-l aducem înapoi acasă. Să ne mai trebuie o persoană. Adică eu. Promit să vă ajut. Accept. Vin după tine, Fredbear. În sfârșit, băieți, avem și ziua care ne vom răzbuna. Deci, hai să-i luăm sufletul. Așa, Fredbear, voi să plătească.